Ce faci cu piciorul ăla? Da? Bi. Și că trebuie să pui picioarele sus ca să tragă în față, nu? Pune picioarele sus, hai. Hai, pune picioarele sus. Hai, punem picioarele sus aici. Piciorul ăsta, da. Și ui! Vrei să dai jos sau ce vrei să faci acolo? Bravo! Te-ai dat jos! Oh.